Instituția prefectului desfășoară zilele acestea activități de organizare a alegerilor pentru Senat și Camera Deputaților programate pe 6 decembrie. Buletinele de vot sunt în curs de tipărire, iar la sediul prefecturii, Autoritatea Electorală Permanentă și Serviciul de Telecomunicații Speciale sunt cele două autorități care distribuie tabletele folosite în procesul electoral. Instituția prefectului este desfășoară activități de organizare a alegerilor pentru Senat și Camera Deputaților, programate avea loc pe data de 6 decembrie. Am desfășurat mai multe activități conform calendarului stabilit de Guvernul României prin hotărâre de guvern. Suntem în curs de tipărire a buletinilor de vot. Astăzi, la sediul Instituției Prefectului, Autoritatea Electorală Permanentă și Serviciul de Telecomunicații Speciale, deci nu suntem implicați noi direct ca instituții, cele două autorități distribuie către operatorii extrași prin tragere la sorți de către Autoritatea Electorală Permanentă acele tablete care sunt folosite în procesul de votare pe data de 6 decembrie, când cetățenii care se duc pentru vot li se scanează cartea de identitate pentru a fi introduși în sistemul informatic de urmărire a prezenței la vot. Activitatea de predare-primire a tabletelor se desfășoară pe parcursul a 3 zile. S-au luat măsuri organizatorice, operatorii să vină la ore diferite, astfel încât să nu se creeze aglomerație. Prefectura a pus la dispoziție doar spațiul pentru a se putea realiza în condiții bune procesul de predare-primire a tabletelor. Potrivit prefectului, oamenii trebuie să deschidă și să verifice dacă sunt funcționale și aceasta a fost locația cea mai potrivită.